Ce dotări are noua Dacia Golan la 16.000 de euro fără rabla? Lumini de zi LED, fază scurtă LED, fază lungă halogen, lumini de ceață halogen și semnalizări BEC. Noua grilă Dacia. Stopuri BEC, semnalizări BEC, mașarier BEC, ceață BEC. Noua siglă Dacia. Noua siglă Golănescu. Portbagaj care se deschide dacă bagi degetele. Portbagaj 520 de litri să te mulțumești pe tine și nevasta și soacra. Pul, cred că au găsit o liter. Eu te băi, au pus arcuri la portbagaj. Jante nu genți pe 16. Cheie tip să pun. Chile Sentry. Oglinzi rabatabile electric, ciuciu. Tambur pe spate. Țava e sub mașină. Antenă tip rechim să faci taxi. Senzor de parcare față, spate și cameră de marșarier care se murdărește ușor. Logan la puterea a doua. Vine ziua de salariu, uite aici bagi dolarul. Inima mea bate pentru tine, nimic nu mai contează, Loganul lângă mine. Rotiță antistres. Noul volan cu noua siglă Dacia. Avertizor de unchi mort. Geamuri antiprost. Pilot automat. Când nevasta urlă la tine, tu zici ok. Artistul tău preferat este Timmy Trumpet. Keyless start, băi, ești nebun la cap. Buci calde. Climatizare automată. Bad dog. Prize USB urace, brice și carice. Schimbător de viteze R1 de 456. Frână de mână la deget ca bogații. Aici pui punga de semințe. Cotieră sculătoare, dar nu foarte dornică, cu loc pentru cojile de semințe. Scaunele, de ce nu ești tu din piele? Mi le-au trăit țar neamul. Consum instant ca Nesu. Nu lăsa săracii să dea flash-uri. Arată-le oglinda. Lumina la parasolar din părți. Sus la cartofi. Tu ți-ai luat Logan, dar mașina asta trebuia să fie Duster. Apple CarPlay și Android Auto Wireless, dar și loc pentru șerpălău dacă vrei cu fir. I-a căzut falca la torpedou. Banchete leșinătoare. Lumină în spate poate la anul. Dacă tragi de asta vezi chiloții la scaun. Desfă robinetul să curgă vinul. Reclamă la Durex. Cu cui în jos. Ancora lui Popei Marinaru. Dă un folos, o pleacă Dacia. Nu mai plânge golane.